în episod, să dați un like și un subscribe pentru tot ce am făcut eu. Ce faceți, bă? Bă, ce să facem și noi? Alex, tu ce mai faci? Bine, mâini de-astea, Ice Pop. Ce mă? Ice Pop, mă, nu știi ce e un Ice Pop? Eu am înghețat, tu ai de ea, tot e înghețată, nu? Da, Da, eu am ca înghețat. un fel de înghețată, dar numai că are gustul altfel. Eu m-am dat pe creative lucrurile astea, să nu ziceți că mi le-am luat. Sau să iei și tu, Darius, să te duci la magazin și după aia când o iei, dar trebuie să o bagi la frigider să o lași 5 minute. Dar știe lumea, știe ce Să crezi vezi cum se face și să vezi cum se face. Cum? Mamă, gheață și e bună și când e gheață. Păi da, când e gheață, da, dar când e apă, nu. Bă, zice dacă vrei să faceți, dacă vreau să fac o casă în creative. Alex, zi, vrei să fac o casă prin creative? Ok. Lume, îmi pare rău. Ce zice voi, asta se întâmplă. Da, mă, să mă dau pe creative. O să apar cum. Eu mă dau, așa că Milene să scriu. Ne-am dat pe ciorap. Ce, mă? Ne-am dat pe ciorap. Că mă omoară mami când vine acasă. Nu te omoară, te bată. Mă omoară cu bătaia. Nu. Aoleu, mă pică prin pat, Doamne. Să vezi ce te bate. O să râdă toată lumea, sigur. N-are cum să nu râdă. Nu? Mă, Darius, eu doar glumeam. Să te fac să... Nu mi chiar să te bată, că te știu pe tine. Că știu în România te bătea de te rupea. O să zic și puține... Mă, Darius, O să zic limba engleză să înțeleagă englezii, că eu sunt în Anglia. Poate să vadă și românii dacă sunt aici. Ale! bă, ai fost în Anglia, mă, nu numai tu, că eu am venit aici și eu. Păi da, poate nu, poate să uite și englezi la noi, englezii. Atunci bagă și eu engleză. Nu zici și tu, bagă tu una. Zi tu, Alex, o engleză. Poate cineva la ușă. Poate vine Oci. Nu deschide, că poate-s hoci. Alex, mă auzi? Cine era? Pachetul. Ce pachet? Dar eu știu ce e în ăsta. Că eu l-am pe Ronaldo, tu ce ce plăcea să-l ai pe Messi jucărie. Aș vrea să l-am, dar nu știu de unde le-au, că eu tot găsesc. De Eu pe- tot caut pe magazine, dar nu găsesc. Da, de pe internet. Eu nu dau banii cu cardul, că ce crezi? Că vrea tati să ne ia o jucărie de prostie, nici mai lasă cu jucăriile deja. Bă, dar nu-i postie, mă. Uite, asta. Păi asta nu-i jucărie, numai soci de cor sau să te joci. Am și mingea de la el. Unde mă mingea? Dar să ade- dați mingea. Da. De asta să mai găsesc mingea. Stai un pic. Ale, să zici și tu, papa, să nu ți fie rușine. Nu, mă, dar nu mi-a fost rușine, mă, am uitat să zic atunci. Ok. Păi, era pe telefonul vechi. Nu-i telefon vechi, asta e telefonul care filmeze o vechi. Ala înalt e nou. O să filmez azi multe videoclipuri. Filmez, nu știu cum. Ce, mă? Lasă, știu cum să filmez, gata. Fac niște videouri cu tine, dar nu acum, că n-am baterie pe tabletă. Mi le arăți tu și mi le de alea și eu și... Bă, când o să vii la mine acasă, o să facem un videoclip. Alex, noi nu avem cum să nu facem un videoclip noi doi.
Ba, ne vede lumea, amândoi ce a venit acasă la Darius. Păi de că o să mai te găsească pe tine, că știe că tu nu ești la nimeni. Bă, mie îmi plăcea să stau în orașul ăla, Bezistoc, dar nu am cum. Da, mă, avem mall, dar e un pic departe. Un pic departe, da. Și eu... E bun dacă era investitor aici, că na, aveai poartă, de-aia meream cu mingea în parc, mă, la poartă. Care poartă, mă? Cât de mare e poarta? E mare și are culoare albastră și e albă. Ești două porci? Două porci? Da, una acolo și una acolo. Dacă erai tu, cred că jucam cu free cake. Eu eram portarul și tu ăla. Da. Păi tu ce alegeai? Portarul sau mingea? Mingea! Și eu tot mingea. Mie nu-mi place să fiu portar. Ție? Ți place? Nu, mă, că nici nu știu măcar să apăr mingea. Mami știe să apere, că mamă, când îi dădeam niște suturi, mai mult o loveam pe ea decât să o apere. Păi dacă e mama ta, că e adult, nu eu ca noi copii. Dacă suntem și noi adulți, putem să dăm goluri. Bă, Darius, Ce, mă? dar numai goluri îi trecea pe sub cap. Uite așa a trecut-o. Uite așa a trecut mingea mea. Uite așa a trecut pe sub capul ei și gol. Și cât a fost scorul? 1-0 pentru Alex. Deci aia a fost cea mai epică. Dacă tu erai acolo, mamă, ce Alex, ce bine ai dat-o. Da, că am văzut cum a dat eu. Alex, o să mă bucur dacă o să ne întâlnim și cât o să te joci cu Ronaldo? Ce? Cât o să te joci cu Ronaldo Zucărie? Cât o să te joci? Cam cred că mult timp să dau numai niște goluri. Cred că când vine România de tot și tu, cred că o să fie Messi versus Ronaldo. Eu o să fiu Messi cu Ronaldo. Păi Ronaldo știi că a dat mai multe goluri decât Messi? Asta știi? Da, știu, da, și Messi e bun, deci pot să-i dau și eu goluri. Adică Ronaldo a dat peste 2000, peste 7000 de miliarde a dat. Și Darius, dacă tu îmi pui piedică lângă poartă, înseamnă că e penalti, mă. Da. Păi dacă trebuie să fie iarbă, că acolo e de la cardă, că ci fac o piedică, e gata cu tine. Alex, avem voie să ne... Dacă pui o piedică, că era să rup nasul, mă, când ți-a pus piedica, atunci când mi-ai dat gol am făcut așa, că eram așa spărat și ți-am dat pe nas din greșeală, mă. Bă, Alex, eu am fost copil, dar eu niciodată nu am avut 10 like-uri sau 5 like-uri, niciodată nu am avut. Tu? Eu am ajuns numai la un 0 like. Și eu tot aia. Când eram mai mic, când aveam 8 ani. Păi eu am 8 ani și tot filmez. Da, adică suntem egali, da? Acum, tu de ce nu mai filmezi? Că oricum, când o să am și eu cât ai tu, o să filmez și eu videoclipuri. Alex. Uite skin-ul meu nou, că înainte l-aveam de noob, acum uite cum îl am. Bă, dar... Arată. Păi nu, uite ea. Mamă, dar eram eu mai grav. Cum arată, e frumos? Bă, dăm și mie niște bani pe cardul tău și să-mi cumpăr Minecraft. Las că ți zic numărul de la card. Alex. Să vezi că-l fac pe al tău și-mi dă banii tăi.
Bă. Uite, Dar skin. după asta nu te super. Dar după asta nu te... Și putem să jucăm și multiplayer, și putem să ne întâlnim. Cum? Știi tu cumva? Nu, dar poate găsesc, să jucăm amândoi. Păi putem, dar vreau să... Uite, Alex, uite. Uite, Dau și numărul de la card, că îl bag. uite. 4. Stai, mă, stai, scriu Minecraft. Papa, ai mei, bine v-am găsit la episod. Papa!